sufletul și viața noastră întreagă cu bucurie să-i le închinăm. Slavei Tale stăm ca și copiii Tăi salvați și răscumpărați. Și ne bucurăm de mântuirea slăvită pe care ne-ai dat-o. Doamne, fie numele Tău veșnic binecuvântat. Mulțumim că Tu ne chem cu fața către Tine în timpul vieții, ca într-o zi în veșnicie să stăm pentru totdeauna cu fața înaintea Ta. Doamne, am vrea să ne smerim în fața slavei Tale și să-ți mulțumim, Doamne, pentru mântuirea care ne-ai dat-o. Doamne, în ziua de astăzi, în această zi, Doamne, Te rugăm ca Tu să vorbești sufletelor noastre. Doamne, mulțumim fiindcă ne dai viață, dar, Doamne, mulțumim fiindcă Tu știi ceasul plecării fiecăruia dintre noi. Doamne, Te rugăm așa de mult să ne ajuți să ne punem la inimă cuvântul Tău și în mod special mă rog pentru cei care nu Te cunosc. Doamne, adu-i cu fața către Tine. Ajută-i să se întoarcă la Tine. Mă rog pentru familia îndurerată. Doamne, dă-le mângâierea Ta. Și îți mulțumim mult, Doamne, fiindcă Tu ești bun cu noi. Mulțumim mult că putem să privim la Tine și pentru toate slăvit și onorat să fie numele Tău, Doamne Dumnezeul nostru, de acum și în veci de veci. Amin. Amin, vă rog frumos să ocupați locurile și mai cântăm cântarea 431, La miezul nopții va veni, Iisus cu pas domol și vai de cel ce-l va găsi pierdut cu suflet gol. Cântăm prima și a doua strofă.
Frați și surori, dragi prietenii Sfântului Cuvânt, stimată familie îndurerată, Domnul să vă mângâie pe toți și să vă întărească pe toți. Amin. Este ziua de înmormântare când stăm înaintea Cuvântului lui Dumnezeu, ne smerim sufletele și spunem, Doamne, Te rugăm să vorbești inimilor noastre. Îi mulțumim lui Dumnezeu, fiindcă El este Cel ce dă ani la anii noștri, zile la viața noastră și în îndurarea lui Dumnezeu a lăsat ca sora Tina să ajungă 87 de ani și luna viitoare ar fi făcut 88 de ani. E o mare binecuvântare să ajungi la vârsta aceasta. Unii dintre noastre ați depășit, ce drept e puțin, dar totuși e îndurarea Domnului. Acum când stăm în fața acestui moment solemn, când ne smerim sufletele, nu putem să spunem decât vorbește-ne, Doamne, căci robii Tăi ascultă. Amin. Încă o dată spun, doresc ca mângâierea Domnului să fie peste întreaga familie Gheorghiaș. Amin. Și cu ocazia aceasta, fratele Sandu Gheorghiaș, care este din familie, este iarăși împreună cu noi, este iarăși fratele Sferle, și dorim ca Domnul să-i folosească. Amin. În continuare, fanfara va lăuda pe Domnul cu o cântare, iar după cântarea fanfarei, fratele Sferle va avea un cuvânt. Suntem la serviciul de înmormântare a sorei Tina și cei care sunteți prezenți ați dorit ca să vă arătați compasiunea, să vă arătați dragostea față de familia înduriată și pentru aceasta vă mulțumesc în numele Domnului și în numele familiei. Nu sunt momente ușoare pentru nimeni, momente când te despărțești de cel drag cu care ai petrecut o viață întreagă,
mai ales că este mamă, este bunică, mai ales că au fost zile frumoase, petrecute împreună, dar și zile mai grele. Cred că a fost greu să o retină când a trebuit să înțeleagă că Lila a plecat anul trecut, chiar pe vremea asta, dacă nu mă înșel, iulie. I-a fost greu să-l piardă pe soțul ei. Nu sunt momente ușoare. Dar noi, ca și copii al lui Dumnezeu, ca cei care cunoaștem Scriptura, știm că aceste momente vin în viața noastră, sunt lăsate de Dumnezeu în viața noastră și ele, pe lângă durere și tristețe, aduc și o rază de speranță, aduc și bucurie. Nu este o despărțire definitivă, ci este o despărțire temporară. O despărțire pentru o vreme. În general, lumea și oamenii din lume, când vorbesc despre moarte, sau când se gândesc la moarte, vorbesc sau se gândesc cu groază. Când îl întreb pe cineva cum gândește, cum se raportează la acest aspect al morții, nimeni n-ar vrea să treacă pe aici. Nimeni. Dar moartea este o consecință a păcatului și ea este o realitate pe care nu putem contesta niciunul dintre noi. Aș vrea să vă citesc din Cuvântul lui Dumnezeu câteva versete care ne arată că pentru cel credincios moartea înseamnă altceva. Este privită altfel, nu cu groază, ci cu bucurie, cu dorință. Auzeam mărturii de ale fraților și a surorilor în vârstă care erau singuri acasă și mergând pe la ei și îi întrebam cum ești, ce faci, ziceau, bine, de-abia aștept să plec în veșnicie. De ce? Unii n-ar vrea să plece deloc. Și alții de-abia așteaptă să plece. În Apocalipsa, capitolul 14, cu versetul 13, citim. Și am auzit un glas din cer care zicea, scrie, ferice de acum încolo de morții care mor în Domnul. Da, zice Duhul, ei se vor odihni de ostenelile lor, căci faptele lor îi urmează. Ferice de morții care mor în Domnul. Când ești în Domnul, abia aștept să pleci. Când ai credința în Domnul Iisus Hristos, când ești a Lui, când ai trăit cu El o viață întreagă, când i-ai slujit, când l-ai iubit, indiferent ce ar fi fost, de-abia aștept să pleci din lumea aceasta, pentru că știi ce te așteaptă, știi ce a pregătit Domnul tău pentru tine. De aceea este ferice de morții care mor în Domnul. Ei știu ce așteaptă, pentru că Dumnezeu le-a spus, Domnul Iisus Hristos i-a înștiințat ce a pregătit pentru ei, ce va fi acolo. Chiar dacă cu mintea aceasta nu putem înțelege în întregime acele locuri, acel loc deosebit, este unul pe care îl dorim toți cei care am crezut în El. Toți cei care l-am făcut Mântuitorul nostru. Pavel, de asemenea, spune în mai multe rânduri, dar aș vrea să citesc doar două dintre ele, referitor la acest aspect, spune așa.
Mă aștept, Filipeni 1, versetul 20 și 21. Mă aștept și nădăjduiesc cu tărie că nu voi fi dat de rușine, cu nimic, ci că acum, ca totdeauna, Hristos va fi proslăvit cu îndrăzneală în trupul meu, fie prin viața mea, fie prin moartea mea. Căci pentru mine a trăi este Hristos, iar a muri este un câștig. Ce câștig este moartea? Ce câștig poate aduce moartea? Știți care este câștigul? Pentru cel credincios este întâlnirea cu Domnul lui, față în față, în glorie. Întâlnirea cu cei care au mers înaintea lui, la fel cei care au crezut. Este momentul revederii. Aceasta este speranța noastră. Este momentul reîntâlnirii și a petrecerii veșniciei împreună. Ai petrecut și aici pe pământ și vei petrece o veșnicie împreună acolo. De asemenea, în 2 Corinteni, capitolul 5, el spune așa: începând cu versetul 8. Da, suntem plini de încredere și ne place mult mai mult să părăsim trupul acesta ca să fim acasă la Domnul. De aceea ne și silim să fim plăcuți, fie că rămânem acasă, fie că suntem departe de casă. Ne place mai mult să părăsim trupul acesta ca să fim acasă la Domnul. Ne place mai mult să părăsim trupul acesta. Pentru cel credincios, momentul morții este o bucurie. Că ai scăpat de durere, de chin, și Soratina a suferit destul de mult în ultima perioadă, a suferit de toate acestea și acum se bucură în slavă. Alții au fost pe pat ani de zile și sunt și acum unii dintre cei cunoscuți ai noștri pe pat și se chinuiesc. Și este greu și pentru cei care sunt lângă ei și ajută. Va fi moartea o trecere pentru ei în libertate. O altfel de viață, o altă realitate pe care cuvântul lui Dumnezeu ne arată. Așa că în aceste momente să nu ne gândim doar la durere și la tristețe, dragii mei, ci să ne gândim și la bucuria pe care o are deja Soratina. La bucuria revederei, la bucuria părtășiei cu Domnul ei, pe care o are acolo, cu Lila, cu fratele Sive, cu toți cei care au plecat înainte. De ce spune Pavel astfel de lucruri? De ce spune cel credincios astfel de lucruri? Este o bucurie, că este ferice, pentru că a fost un moment în viața lor când s-au întâlnit cu Domnul. Un moment în viața lor când Domnul li s-a descoperit și a zis: vino după mine, vreau să fii al meu, vreau să fiu copilul meu, vreau să fii fiica mea, vino după mine. Soratina a acceptat și ați acceptat mulți dintre dumneavoastră. Și fiindcă Pavel a acceptat lucrul acesta, pentru el a fost o mare transformare, pentru că dintr-un prigonitor al bisericii a devenit un prigonit, pentru că a vestit cuvântul lui Dumnezeu. S-a întâlnit cu Hristos și aceasta i-a schimbat toată viața. I-a schimbat perspectiva. I-a schimbat gândirea. Să trăiesc pentru Hristos. Să fiu ca și Hristos.
să-L slujesc pe Hristos, cu tot ce am, cu tot ce sunt. Dragii mei, Pavel și nu numai el, toți cei care au crezut, au intrat în odihna relației cu El. Până când nu te împaci cu Domnul, până când nu-ți dai sufletul Domnului, sufletul tău este atât de tulburat, atât de frământat, încât n-are liniște deloc. Dar întâlnirea cu Hristos aduce liniște sufletului, îi dă pace. Și pacea lui Dumnezeu, care întrece orice pricepere, îți va păzi inima, îți va păzi gândul, îți va păzi sufletul. Ești liniștit când apar toate lucrurile care sunt în jurul nostru, de o natură sau de alta. Ne cheamă Dumnezeu la odihnă, la odihna sufletului nostru în El. Și a chemat și pe cei din Israel să intre în odihna Lui. Și știți ce s-a întâmplat? N-au vrut să intre. Și Domnul le spune, nu vor intra în odihna mea. De ce n-au intrat în odihna pe care Dumnezeu le-a pregătit-o și le-a arătat-o? Și cine au fost aceia de care s-a dezgustat El 40 de ani? N-au fost oare cei ce păcătuiseră și ale căror trupuri moarte au căzut în pustie? Și cui s-a jurat El că n-au să intre în odihna Lui? Nu s-a jurat oare celor ce nu ascultaseră? Vedem dar că n-au putut să intre din pricina necredinței lor. Sufletul, pentru că este din Dumnezeu, are nevoie de Dumnezeu și nu se poate odihni decât în Dumnezeu. Și Dumnezeu invită orice suflet la odihna Lui, la odihna pe care El o dă prin credința în Domnul Iisus Hristos. O odihnă și aici pe pământ, chiar dacă ești în mijlocul zgomotului, a gloatei, a fricii, a terorii, El este locul tău de adăpost, cetățuia ta, Dumnezeul tău în care te încrezi. Și îți va da și o odihnă veșnică. Odihnă veșnică. Mare lucru. Pentru cei care nu vor intra în odihna lui Dumnezeu, cei care nu vor intra în relație cu El ca să aibă această odihnă. Știți ce se va întâmpla cu sufletele lor care sunt veșnice, de fapt? Așa cum am văzut El că Dumnezeu a creat parte din noi să trăiască veșnic. Vor fi chinuite în vecii vecilor. Nu doresc nimănui acest chin și nici Dumnezeu nu dorește nimănui acest chin. Așadar, spune cuvântul lui Dumnezeu, să ne grăbim să intrăm în odihna aceasta, pentru ca nimeni să nu cadă în aceeași pildă de neascultare. Grăbește-te să intri în odihna lui Dumnezeu, dacă n-ai intrat încă. Mâine, astăzi, mai târziu, nu știm care dintre noi plecăm din lumea aceasta și am pierdut ocazia. Este un moment de cercetare pentru noi, pentru fiecare. Sincer, vreau să vă spun, mie nu pot să spun că îmi plac mormântările, dar le înțeleg utilitatea. Este un moment de respiro din viața noastră. Când lăsăm totul deoparte și stăm înaintea cuvântului lui Dumnezeu și ne cercetăm sufletele. Mai observat ceva. Că după ce plecăm de aici, foarte repede uităm ce am auzit.
Imediat ne întoarcem la treburile noastre ca și cum nu s-ar fi întâmplat nimic. Haideți să lăsăm cuvântul lui Dumnezeu să ne cerceteze ființele. Este în joc veșnicia noastră. Veșnicia sufletului nostru, care poate ori să se bucure o veșnicie întreagă, sau să se chinuie o veșnicie întreagă. În funcție de ce alegem noi. Dacă alegem să intrăm în odihna lui Dumnezeu sau dacă nu alegem să intrăm în odihna pe care ne oferă Dumnezeu. Și Domnul să ne ajute pe fiecare. Dacă n-am făcut alegerea corectă, să o facem astăzi. Amin. Cântarea 226. Prima și a doua strofă, după care fratele Sandu va sluji. Domnul îmi este adăpost, cetate tare în vremea rea, deși e valul furios, aici e scutită inima. 226. Dragii mei, vă invit să ne ridicăm în picioare și aș vrea să continuăm călătoria prin 1 Corinteni, capitolul 15, pe care am început-o seară și voi citi de la versetul 35 până la finalul capitolului. Dar va zice cineva, cum învie morții și cu ce trup se vor întoarce? Nebun ce ești, ce semeni tu, nu învie dacă nu moare mai întâi. Și când semeni nu trupul care va fi, ci doar un grăunte, cum se întâmplă, fie de grâu, fie de altă sămânță. Apoi Dumnezeu îi dă un trup, apoi după cum voiește, și fiecarei semințe îi dă un trup al ei. Nu orice trup este la fel, ci altul este trupul oamenilor, altul este trupul dobitoacelor, altul este trupul păsărilor, altul al peștilor. Tot așa sunt trupurile cerești și trupuri pământești. Dar alta este strălucirea trupurilor cerești și alta a trupurilor pământești. Alta este strălucirea soarelui, alta strălucirea lunii și alta este strălucirea stelelor. Chiar o stea se deosebește în strălucire de altă stea. Așa este și învierea morților. Trupul este semănat în putrezire și învie în neputrezire, este semănat în ocară și învie în slavă, este semănat în neputință și învie în putere, este semănat trup firesc și învie trup duhovnicesc. Dacă este un trup firesc, este și un trup duhovnicesc. De aceea este scris, omul dintâi Adam a fost făcut un suflet viu, al doilea Adam a fost făcut un duh dătător de viață. Dar întâi vine nu ce este duhovnicesc, ci ce este firesc. Ce este duhovnicesc vine pe urmă.
Omul dintâi este din pământ, pământesc, omul al doilea este din cer. Cum este cel pământesc, așa sunt și cei pământești. Cum este cel ceresc, așa sunt și cei cerești. Și după cum am purtat chipul celui pământesc, tot așa vom purta și chipul celui ceresc. Ce spun eu, fraților, este că nu poate carnea și sângele să moștenească împărăția lui Dumnezeu și că putrezirea nu poate moșteni neputrezirea. Iată, vă spun o taină. Nu vom adormi toți, dar toți vom fi schimbați într-o clipă, într-o clipeală din ochi, la cea din urmă trâmbiță. Trâmbița va suna, morții vor învia nesupuși putrezirii și noi vom fi schimbați. Căci trebuie ca trupul acesta supus putrezirii să se îmbrace în neputrezire și trupul acesta muritor să se îmbrace în nemurire. Când trupul acesta supus putrezirii se va îmbrăca în neputrezire și trupul acesta muritor se va îmbrăca în nemurire, atunci se va împlini cuvântul care este scris: moartea a fost înghițită de biruință. Unde-ți este biruința, moarte? Unde-ți este boldul, moarte? Boldul morții este păcatul și puterea păcatului este legea, dar mulțumiri fie aduse lui Dumnezeu care ne dă biruința prin Domnul nostru Iisus Hristos. De aceea, prea iubiții mei frați, fiți tari, neclintiți, sporiți totdeauna în lucrul Domnului, căci știți că osteniala voastră în Domnul nu este zadarnică. Amin. Vă invit să ocupați locurile. Dragii mei, aș vrea să petrecem câteva clipe în Cuvântul lui Dumnezeu și cu prilejul acestei despărțiri. Despărțire care însă este îmbrăcată în speranță pentru noi, cei care îl avem pe Hristos Domnul. O despărțire pentru care ne putem pregăti într-o anumită măsură fiecare, dar adevărul este că momentul acela al despărțirii este un lucru prin care ai putere să treci datorită faptului că Dumnezeu este Cel care te pregătește și te întărește și îți dă capacitatea să treci prin acel moment. Mă rog ca Dumnezeu să vă mângâie și să vă dea putere să treceți prin aceste momente cu speranță. Am discutat cu Alina ieri și mi-am adus aminte în discuția cu ea de o poveste adevărată. Corrie ten Boom, o femeie care a ajuns la un moment dat să fie închisă într-un lagăr nazist, la Regensburg, mi se pare, pentru că au ascuns împreună cu tatăl și cu sora ei, au ascuns evrei în casa lor. Tatăl lor a murit până la urmă și ele au fost duse în acel lagăr ca și pedeapsă pentru această încălcare a legii naziste, faptul că au ascuns evrei în casa lor. Și Corrie ten Boom era destul de tulburată la gândul ăsta al morții și a întrebat-o pe sora ei la un moment dat, cum o să fie momentul ăla? Și sora ei, inspirată de Duhul Domnului, cred, i-a spus următorul lucru. Când eram mici și mergeam la Amsterdam și trebuia să mergem cu trenul, când ne dădea tata biletul? Înainte cu câteva luni sau în ziua când trebuia să urcăm în tren? Păi ne-l dădea atunci când trebuia să urcăm în tren. Păi așa va fi și cu momentul ăla. Când trebuie să iei biletul, Domnul ți-l dă și îți explică și îți dă și putere. Cum să treci prin momentul ăsta? Adevărul este că toți putem fi foarte curajoși, dar când trecem înainte să ajungem la momentul ăla, dar când suntem în momentul acela, ceea ce cred că ne dă putere este Duhul lui Hristos. Duhul care este un duh de curaj. Da, este mare lucru să poți să treci liniștit, să poți să aștepți momentul acela al morții, nu pentru că te-ai săturat de viață și simți că nu mai are rost să trăiești pe aici și că ești în plus pe pământul ăsta, nu de aia, ci să ai curajul să treci prin pasul morții pentru că ți-ai împlinit menirea pe acest pământ, că ai trăit viața pe care Dumnezeu a vrut să trăiești. De aceea, pentru că viața creștină, povestea vieții fiecărui creștin nu se termină cu această urcare în tren. Este doar urcare în tren. Urmează să ajungem
în împărăția cerurilor sau în cerul nou și în pământul nou pe care Dumnezeu îl pregătește pentru fiecare dintre noi. De aceea, momentul acesta aș vrea să-l privim ca și cum am însoțit pe cineva la gară. Da? Dar nu ca să ne despărțim pentru totdeauna, ci ca să ne despărțim pentru o vreme. Pentru că în Hristos avem speranța revederii. Și de aceea, pentru că învierea e un subiect atât de important pentru noi într-o astfel de zi, și nu numai într-o astfel de zi, este un subiect central al credinței creștine. Faptul că Hristos a înviat este dovada că Evanghelia aceasta este una reală și una care are repercursiuni în viața noastră. De aia aș vrea să continuăm astăzi, să privim la cum va fi învierea. Urcăm în tren și probabil că tatăl lui Corin Tebum mi-a spus, uite, ajungi în gară, când ajungi în Amsterdam în gară, trebuie să cobori și te așteaptă unchiul, mătușa, cine știe la cine o fi trimis. I-a spus un pic, uite ce se va întâmpla. Și așa face și cuvântul lui Dumnezeu, ne prezintă un pic, așa, în limbajul ăsta omenesc limitat, pentru că limbajul acesta omenesc pe care îl găsim în Scriptură vorbește despre realități spirituale care îs greu, aproape imposibil de pus în cuvinte, pentru că limbajul nostru este format după realitatea pe care noi o percepem. Ei bine, el descrie limbajul acesta totuși realități care trec dincolo de limbajul nostru. Și de aia poate că unele din imaginile acestea nu cuprind toată splendoarea și toată gloria acelui moment al învierii, dar cu siguranță că ne ajută să gustăm. E ca și cum te apropii de o bucătărie și miroși. Da? E alta când efectiv vezi rodul muncii bucătarului. Da? Mirosim ceva din ce înseamnă acel moment al învierii și vreau împreună să ne uităm la ce spune apostolul și să fim încurajați. Să primim lucrurile astea ca și cum Tatăl Ceresc ne dă biletul și spune, uite, urmează să ajungi, uite ce se va întâmpla cu tine. Pavel zice celui care probabil era din biserica din Corint și care nu prea era de acord cu poziția lui, spune, nebun ce ești, tocmai ca să scoată în evidență că disprețuirea acestei realități a învierii sau necredința în realitatea învierii este o formă de nebunie. De ce? Pentru că atunci când refuzi să crezi în învierea lui Hristos și în învierea care ne va afecta pe fiecare dintre noi, înseamnă de fapt să împlinești cuvântul psalmistului care spune, nebunul zice, nu este Dumnezeu. Pentru că credința în Dumnezeul Scripturii vine la pachet cu credința în înviere, în învierea lui Hristos. E bine, această înviere va fi una în trup și slăvită, de un trup de slavă. Am spus și ieri și este învățătura Scripturii. Noi nu vom fi niște stafii în cer care plutim acolo. Va fi o formă materială a trupului nostru, dar nu va fi nici pe decum atât de limitată și atât de fragilă ca și forma trupului pe care o avem acum. Așa cum bobul de grâu care moare crește apoi și rezultatul bobului de grâu care moare este ceva mult mai amplu decât bobul acela de grâu, este un spic. Tot așa va fi și cu noi. Ceea ce ne va oferi Hristos și ce ne promite Hristos este un trup de slavă, un trup care va trece cu mult peste așteptările și peste ceea ce noi experimentăm aici, ca și calitatea vieții, ca și bucurie, ca și putere. De fapt, va fi un trup care va fi adaptat la realitatea noii creații a lui Dumnezeu. O creație care nu este afectată de păcat, o creație care nu este mânjită de păcat. Este un prim lucru care aș vrea să-l realizăm, că ne așteaptă, dincolo de acest pas al morții, ne așteaptă o realitate slăvită, un trup de slavă pe care Dumnezeu l-a pregătit pentru noi, pentru fiecare. Și așa de liniștitor e lucrul acesta, cu atât mai mult, când poate ajungi la vârsta bătrâneții și trupul acesta, supus putrezirii,
începe să își arate neputința într-un mod cât se poate de evident și dureros. Ce mângâiere este să știi că va fi o înviere și Dumnezeu ne va da niște trupuri care nu vor fi supuse bolii și putrezirii și neputinței pe care o experimentăm, mai mult sau mai puțin, fiecare dintre noi. Ei bine, un alt lucru care Pavel îl scoate în evidență aici este că această înviere va fi una veșnică, pentru că cel din urmă, dușman care va fi nimicit, va fi însăși moartea. Asta face deosebirea între învierea lui Hristos, care este pârga celor adormiți, și toate celelalte învieri care au fost până acum în istorie. Vechiul Testament, Noul Testament, conține relatările mai multor învieri care au fost și care au fost reale. Dar au fost învieri pentru o vreme, adică oamenii care au murit au fost înviați și Dumnezeu le-a mai dăruit pentru o vreme ca harul acesta să trăiască pe pământ. Pentru că, lăsați-mă să subliniez acest lucru, este un har că trăim. Este un har. Și ar trebui să privim în felul acesta viața, ca și un dar extraordinar. Vedeți, de multe ori ajunge să ne pierdem pe tot felul de lucruri de nimic și să pierdem lucrul cel mai valoros pe care îl avem, și anume că trăim. Ajungem să ne risipim viața în tot felul de nimicuri și uităm să apreciem viața care Dumnezeu ne-a dat-o. Și ajungem să apreciem poate în momentul în care suntem pe punctul de a o pierde. Dar ce păcat! Ce păcat să pierzi bucuria vieții. Și bucuria vieții vine din faptul că realizezi că viața e un dar special pe care Dumnezeu ți l-a dat ție și l-a dat semenului tău și de aceea fiecare viață umană e valoroasă. Viața fiecărui om e prețioasă. Asta e un gând care vine din creștinism, că viața fiecărui om e prețioasă. Și ar trebui să luptăm pentru asta. Să știm să ne bucurăm de zilele care Dumnezeu ni le-a dat și să știm să apreciem viața pe care Dumnezeu ne-a dat-o nouă și semenului nostru. Ei bine, învierea aceasta a lui Hristos este deosebită de toate celelalte învieri, pentru că Hristos a înviat și nu mai moare. Și așa va fi și învierea noastră. Va fi o înviere în cerul nou și pământul cel nou pe care l-a pregătit Dumnezeu și care nu va fi urmată de o altă moarte, de o altă despărțire. Și aș vrea tare mult să realizăm acest lucru și să realizăm ce har extraordinar e faptul că putem să trăim. De asemenea, Pavel scoate în evidență că vor fi unii care vor fi în viață în momentul în care Hristos va reveni pe pământ. Vorbind despre vremurile din urmă, Scriptura face o afirmație că dragostea celor mai mulți se va răci. Și de multe ori versetul ăsta e luat ca și cum bisericile sau creștinii vor ajunge să nu prea mai fie pe pământ. Dar dragostea celor mai mulți se va răci, spune acolo, nu dragostea tuturor. Cine te pune să fii printre cei mai mulți? E alegerea ta. Așa cum e alegerea ta dacă vrei să mergi pe calea cea largă, pe care merg mulți, sau pe calea cea strâmtă. E alegerea ta. Dacă la momentul în care Hristos va reveni, vei fi al lui Hristos sau nu vei fi al lui Hristos. Pavel ne dă de înțeles aici că vor fi și oameni care sunt al lui Hristos pe pământ și că nu chiar toți se vor lepăda de credință și dragostea lor se va răci. Nu chiar a tuturor. Și vor fi printre ei unii care vor fi ai Domnului și Pavel spune că atunci când va reveni Hristos, cei care vor fi în viață vor fi schimbați într-o clipă. Fiecare dintre noi urmează să ne întâlnim cu Domnul nostru. Fiecare dintre noi urmează să ne întâlnim cu Dumnezeu. Cei care se vor întâlni cu Domnul lor pe care l-au iubit, cu Dumnezeu care a dat pe Fiul Său pentru noi. Cei care l-au iubit pe Hristos și au iubit venirea Lui, pentru aceea acest moment va fi unul glorios. Dar
dacă Dumnezeu va îngădui ca să trecem prin acest pas al morții, cred că ar trebui să privim cu curaj la acel moment și să spunem, Doamne, indiferent ce se va întâmpla, că voi fi în viață când vei veni Tu sau că va trebui să trec prin acest pas al morții, știu că pentru mine acel moment va fi unul ferice. Niciunul nu va fi abandonat. Hristos nu va lăsa pe niciunul în urmă. Toți cei care sunt al lui Hristos vor avea parte de acea întâlnire specială cu El. Și ultimul lucru care aș vrea să-l scot în evidență, pe lângă faptul că învierea aceasta va fi o înviere slăvită, da? În trup, vom avea un trup de slavă, va fi o înviere veșnică, da? Nu vom mai avea parte de moarte. Această înviere este motivatoare pentru a trăi în slujire astăzi. Vedeți, când ne gândim la înviere, avem tendința să o privim doar ca și ceva care va fi cândva în viitor, dar nu, această înviere are implicații pentru felul în care noi ne trăim viața. Așa cum Pavel deja a scos în evidență în pasajul dinainte, din care am vorbit aseară, că toată jertfa lui n-are nicio logică. Faptul că s-a luptat cu fiarele din Efes, faptul că și-a pus viața în pericol, n-are nicio logică să facă toată această slujire dacă nu este o înviere a morților, care este un rezultat direct al învierii lui Hristos. Vedeți, noi suntem astăzi la o înmormântare și în moment în care, așa cum am zis, ne despărțim pentru o vreme. Asta e credința creștină, e pentru o vreme. Dar momentul acesta trebuie să fie și un moment care ne motivează să trăim pentru slava lui Dumnezeu. Observația fratelui Florin a fost foarte corectă și cred că am experimentat fiecare dintre noi asta. Da? Să terminăm momentul mormântării și oare cumva te întorci la ritmul vieții pe care l-ai avut înainte, la activitățile care le-ai avut. Dar cred că un astfel de moment al unei mormântări ar trebui să fie un moment care ne înflăcărează motivația pentru a spori în lucrul Domnului. Pentru că viața e un dar, nu uitați, e un dar. Un dar care ne l-a dat Dumnezeu. Și așa ar trebui să trăim viața de cu bucurie că o avem, încât ceilalți să-și dorească să fie creștini. Eu cred că și asta e o problemă, că am prezentat pocăința ca și cum ar fi o jale continuă. Da, îi întristarea pocăinței, dar e și bucuria răscumpărării. Ba, aia am uitat-o. Bucuria trăirii pentru slava lui Dumnezeu. Adică învierea lui Hristos și ceea ce a făcut El pentru noi ar trebui să fie o motivare, o motivație profundă ca să trăim făcând ce este bine. Nu știm care va fi următorul. Dar oare am putea, în perioada care urmează, să trăim așa încât, dacă vom fi oricare dintre noi următorul, să nu murim cu părere de rău că am risipit viața care ne-a dat-o Dumnezeu? Oare am putea să trăim în felul ăsta? Mulțumiri fie aduse lui Dumnezeu pentru că ne dă biruința prin Domnul nostru Iisus Hristos. Da, se poate asta. Dacă ești la anii bătrâneții, dacă ești în tinerețe, dacă ești la începutul sau la sfârșitul vieții, deși asta e o chestie relativă, că de unde știi tu că ești la începutul sau la sfârșitul vieții? Dacă ești viu, trăiește în așa fel încât învierea lui Hristos să aibă efect în viața ta. Și asta înseamnă să sporești în lucrul Domnului. Adică noi dacă plecăm de aici, după ce se termină toată această slujbă de înmormântare, ar trebui să fim motivați în anii care Dumnezeu ne mai dă și să ne rugăm, Doamne, mai îmi dai câțiva ani. Vreau să trăiesc lucrând pentru Tine. Frați și surori, creștinii merg să se odihnească. Asta înseamnă că s-o obosi cu ceva în viața asta, că dacă nu s-o obosi cu nimic, la ce să se odihnească? Trebuie să te obosești pentru lucrul Domnului, să te ostenești în lucrul Domnului, că atunci când vei ajunge să treci, să poți să ai chef de odihnă. Că dacă mi-ai hodinit de aici, ce odihnă aștept să primești? Dar dacă te-ai ostenit în lucrul Domnului, știind că Hristos e viu și că te așteaptă și că e acolo să te întâmpine când vei coborî din tren,
atunci cu adevărat, momentul acesta al morții nu va fi un moment de tulburare, ci va fi un moment prin care vei putea să treci cu curaj și liniștit, pentru că ți-ai pus încrederea în Domnul. Nu uitați, învierea lui Hristos trebuie să fie o motivare pentru fiecare dintre noi de a trăi în slujire. Și de aia gândește-te astăzi, Doamne, și roagă-te, Doamne, oare eu cu ce aș putea să te mai slujesc în perioada care urmează? Ca să poți, într-adevăr, să ai parte de odihnă atunci când se va termina darul acesta pe care Dumnezeu ți l-a dat, de a avea câțiva ani pe care i-ai trăit pe acest pământ. Domnul să ne ajute să sporim în lucrul Lui, motivați fiind de învierea lui Hristos. Amin.
Sora Cristina Gheorgheaș s-a născut la data de 18 iunie 1934 din părinții Ion și Răveica Popovici, fiind ultimul din cei 7 copii ai familiei. A crescut în Peștiș, a iubit biserica, fiind activă în biserică, cântând în corul bisericii și recitând poezii. L-a primit pe Domnul în inima ei și a făcut legământ cu Domnul în data de 14 august 1954 în localitatea Vadul Crișului. În anul 1960, la data de 17 februarie, s-a căsătorit cu Gheorgheaș și Iosif din Tinăud, având o viață de căsnicie de 54 de ani, până în anul 2014, când Domnul l-a chemat acasă. Dumnezeu a binecuvântat căsătoria lor cu 5 copii, 5 băieți. Cornel, Dănuț cu soția Alina și copii pe Cristina și Sonia, Iosif, Lila cu soția Alina și copiii Timotei și Genoveva, Florin și soția Simona și copiii Raul și Vlad și Teofil cu soția Liliana și copiii Samuel și Iosua. De-a lungul vieții a trecut prin multe încercări, dar a rămas lângă Domnul. Iar în iulie anul trecut, 2021, Domnul a hotărât să le ia acasă pe fiul Iosif. A suferit mult, dar nu și-a pierdut nădejdea. Putem spune, uitându-ne în urmă, că a fost o mamă și o bunică care și-a iubit familia și s-a rugat mult pentru ea. Însă mai presus de toate acestea, a fost un exemplu pentru credință. A fost o femeie care a iubit rugăciunea și atâta cât a putut a venit la casa lui Dumnezeu. A dorit să trăiască în curăție. Ori de câte ori să știa că este cina Domnului și putea, mă chema și mă duceam cu cina la ea. După multă suferință, Domnul a hotărât că la data de 17 mai 2022 să ia la el acasă. A știut că pleacă, a așteptat clipa plecării și în bunătatea lui Dumnezeu a chemat-o acasă. Și acum aici a rămas numai cochilia, carcasa. Sora a plecat. Spun niște versuri ale fratelui Popovici. Doroc și zâmbet fetișcana și părul cârlionț zbârlit. Desculță cu rochiță veche și cu obraje rumeniți. Mai ai vreun frate sau vreo soră? Sau ești pe lume singurică? M-a măsurat întâi și apoi mi-a zis cu vocea ei de torturică: suntem de toți, păi socoteala pe degete o fac ușor, 2 și cu 2, fac 4, îi număr încetișor și am mai enumărat odată, iar ochii ei scântei noapte s-au luminat de bucurie zicând: de toți suntem vreo 7. Și unde sunt ceilalți, mititicu? Eu singur te-am tot văzut. 2 sunt la oaste, la împăratul, soldați cu sabie și scut. 2 au plecat să învețe carte, peste hotare, peste sate, iar 2 în cimitir, sub glie, alături frate lângă frate. Stai, nu faci bine socoteala. Nu-i număra și pe cei morți. 2 la armată, 2 la școală, cu tine 5 sunteți de toți. Cine a murit? Nu mai contează. În socotelile din lume rămâne doar o amintire, rămâne doar prin cărți un nume. Avea o luminiță vie, de soare în ochii ei zglobi. Nu, nene, că s-ai mei, chiar de s-au dus în veșnicii. S-au dus la mama și la tata, își spuneau visurile în șoapte. S-au dus înaintea mea acasă. Și atunci de toți suntem vreo 7. Amin. Sora n-a murit. Sora a plecat. Și a încheiat alergarea, chiar dacă calea a fost îngustă. Și aș vrea să cântăm această cântare de sub numărul 100. Pe calea îngustă e luptă, plăceri de șertăciuni pe ea nos. Nu-i împodobită, dar e dreaptă și e bună că duce în sus. Noi
Scriptură din Tit, capitolul 3. Vă rog să deschideți cu toții Cartea Sfântă la Tit 3. Adu-le aminte să fie supus stăpânirilor și dregătorilor, să asculte, să fie gata să facă orice lucru bun. Să nu vorbească de rău pe nimeni, să nu fie gata de ceartă, ci cumpătați, plini de blândețe și față de toți oamenii. Căci și noi eram altădată, fără minte, neascultători, rătăciți, robiți de tot felul de pofte și de plăceri, trăind în răutate și în invidie, vrednici să fim urâți și urându-ne unii pe alții. Dar când s-a arătat bunătatea lui Dumnezeu, Mântuitorul nostru, și dragostea Lui de oameni, El ne-a mântuit nu pentru faptele făcute de noi în neprihănire, ci pentru îndurarea Lui, prin spălarea nașterii din nou și prin înnoirea făcută de Duhul Sfânt, pe care L-a vărsat din belșug peste noi, prin Iisus Hristos, Mântuitorul nostru. Pentru că odată socotiți neprihăniți, prin harul Lui, să ne facem în nădejde moștenitorii vieții veșnice. Adevărat este cuvântul acesta și vreau să spui apăsat aceste lucruri, pentru că cei ce au crezut în Dumnezeu să caute să fie cei dintâi în fapte bune. Iată ce este bine și de folos pentru oameni, dar de întrebările nebune, de înșurările din neamuri, de certuri, de cerovăirile privitoare la lege, ferește-te, că sunt nefolositoare și zadarnice. După întâia și a doua mustrare, depărtează-te de cel ce aduce dezbinare. Căci știm că un astfel de om este un stricat și păcătuiește de la sine fiind osândit. Când voi trimite la tine pe Artema sau pe Tihic, grăbește-te să vii la mine în Nicopolie, căci m-am hotărât să iernez acolo. Ai grijă de legiuitorul Zena și Apollo să nu ducă lipsă de nimic din tot ce le trebuie pentru călătoria lor. Trebuie ca ai noștri și ai noștri să se deprinde, să fie cei dintâi în fapte bune, pentru nevoile grabnice și să nu stea neroditori. Căci toți cei ce sunt cu mine îți trimis sănătate. Spune sănătate celor ce ne iubesc în credință. Harul să fie cu voi cu toți. Amin. Vă rog frumos să ocupați locurile. Frați și surori, am întrebat pe câțiva din frații bisericii cu ani în urmă și ieri mi-am adus aminte că același lucru am întrebat-o și pe sora Tina. Am întrebat ce să predic la înmormântarea dumneavoastră. Au fost unii frați din biserică care au spus, frate, puteți să predicați ce vreți. La un moment de boală al sorei Tina, am întrebat-o și i-am văzut-o apăsată și la un moment dat mi-am luat curajul acesta și am zis, soră, când va fi, sperăm să nu fie acum, și nu a fost atunci, ce ați dori să predic la mormântarea dumneavoastră? A ridicat degetul către mine și a zis așa, frate, să nu mă predici pe mine, să-L predici pe Domnul Iisus. Amin. Eu trebuie să-mi țin cuvântul. Domnul Iisus este Cel care ne-a transformat, transformă vieți, îi transformă pe oameni. Uitându-ne în Cuvântul Sfânt, în Tit 3, vedem cum arată un om transformat de Dumnezeu. Și anume, mai exact, creștinul. Aș dori să vă las câteva lucruri despre un creștin din Tit, capitolul 3, din întregul capitol. De la versetul 1 la versetul 2 găsim creștinul, omul cu o viață exemplară. Așa și trebuie să fie. Un credincios, e imposibil, frații mei, e imposibil un credincios să n-aibă o viață exemplară. Adu-le aminte să fie supus stăpânirii și dregătorilor. Să fie supus celor înălțați în dregătorii până când îi cheamă la păcat. Dacă dregătoria te cheamă la păcat, asculți de Domnul. Să-i asculte, să fie gata în orice lucru bun. Să fie un om supus stăpânirii. Creștinul este un om cu o viață exemplară prin ceea ce face. Felul lui de se porta. Mi-aduc aminte, spunea Richard Owen Roberts despre trezirile spirituale din țara Galilor, că atunci când a venit vremea de înviorare spirituală pentru biserică, mai ales când predica Whitefield, înainte de aceasta, prin 1700, când era cercetarea Duhului lui Dumnezeu, așa s-a transformat societatea în mod fantastic. Se pare că societatea britanică și societatea americană, în urma slujirii a fraților Wesley și în urma slujirii lui Whitefield,
au fost transformate. Sunt legi care sunt și astăzi, spunea un istoric, sunt și astăzi date, au rămas în picioare în urma slujirii acestor oameni. Și spunea despre, Richard Owen Roberts spunea despre mineri. Când s-au întors la Domnul minerii, când s-au pocăit, așa o transformare a fost încât trebuie să-și educe iarăși măgarii din subteran. Fiindcă măgarii porneau la înjurături și se opleau tot la înjurături. Și când i-a transformat Duhul lui Dumnezeu, au fost exemplari. Creștinul, omul cu o viață exemplară prin ceea ce face, prin felul cum trăiește, zice, să fie cumpătați, plini de blândețe față de toți oamenii. Supuși, oameni blânzi. E atât de bine cu un nume al lui Dumnezeu. E atât de bine să te însoțești. E o mare binecuvântare. Doamne, cât e de mare binecuvântare. Când stai cu cineva care se teme de Domnul, te căsătorești cu cineva care se teme de Dumnezeu, mergi cu cineva, mergi la drum, dar ți mai mare dragul. Când este să te duci la drum cu cineva, cu cine alegi? Cu un om al lui Dumnezeu. Dar ți mai mare dragul. Vorbești despre Domnul din Scriptură. Știți cum ne ascuțim viața? Ne ascuțim unul de altul. Este cunoscut, creștinul, are o viață exemplară prin ceea ce face, dar și prin ceea ce nu face. Ce să nu vorbească pe nimeni de rău. Să nu vorbească. E mare lucru să știi să-ți ții gura. Și să nu fie gata de ceartă. Așa ar trebui. Dar un om, dacă este născut din nou, va evita. Știți ce spune Pavel lui Timotei? Zice, robul Domnului nu trebuie să se certe. Nu trebuie să se certe. Creștinul, omul cu o viață exemplară. Versetul 3. Căci noi eram altădată fără minte, neascultători, rătăciți, robiți de tot felul de pofte și de plăceri, trăind în răutate și în pismă sau în invidie, vrând să fim urâți și urându-ne unii pe alții. Al doilea lucru care ne spune Scriptura despre creștin este că creștinul este omul cu un trecut iertat. Și noi am fost. Păi cum am fost? Uite cum am fost. Zice aici, am fost fără minte, adică fără judecată. Nu eram în stare să separăm lucrurile. Credeam că toate sunt bune, mai lasă. My way or the highway, cum zic unii americani. Viața mea, dacă nu la revedere. Domnule, asta e viața mea, îmi place calea mea. Stai, nu e adevărat. Zice, eram fără minte, zice, neascultător de Dumnezeu. Neascultător de cei pe care Dumnezeu a pus deasupra noastră. Zice, rătăceam de la Domnul, robiți de tot felul de pofte și de plăceri. Robiți. Dumneavoastră ați văzut oameni robiți, chinuiți. Cum se trezesc dimineața? Îi chinuie păcatul. Zice aici Scriptura, trăind în răutate. Doamne, greu e. Trăind în răutate. Zice și în invidie. C.S. Lewis spunea, zice, esența invidiei nu este că ăla la altare, ci are mai mult decât ai tu. Asta este ce te chinuie. Nu. Dacă are mai puțin ca tine, mare lucru. Stai, cum are mai mult ca mine? Păi dacă are, lăuda să fie Domnul. Domnul i-o da. Dar și ție Domnul ți-o da. Și ascultați, zice, vrednici să fim urâți. Și urându-ne unii pe alții. Un trecut al urii. Un trecut, spune, și aici spune Pavel, zice, ăștia am fost noi. Oameni care am fost chinuiți de invidie, chinuiți de pofte, chinuiți. Ăștia suntem noi. Urându-ne unii pe alții. Însă, nu se oprește aici. Și mă bucur așa de mult că totdeauna Scriptura ne lasă, ne dă speranță. Întotdeauna Scriptura dă speranță. De la versetul 4 încolo, la 4 la 8, găsim al treilea lucru despre creștinul, omul transformat de Dumnezeu. Dar când s-a arătat bunătatea lui Dumnezeu, bun, așa am fost noi, cum am fost în trecut, ne-am urât unii pe alții, vreni să fim urâți, chinuiți de tot felul de pofte, robiți de plăceri, zice, în răutate, în invidie, așa am trăit. Și ce s-a întâmplat? Cum de sunteți transformați? Ce vă transforma? Când s-a arătat bunătatea lui Dumnezeu. Creștinul este omul mântuit prin îndurarea lui Dumnezeu. Vă rog să rețineți, mântuit prin îndurarea lui Dumnezeu. Zice, El ne-a mântuit, nu pentru faptele făcute de noi în neprihănire, ci pentru îndurarea Lui. Dragii mei,
și sora Tina, când a mântuit-o Dumnezeu pe sora Tina și a avut în vedere atunci, în anul aceea când s-a pocăit, când a venit la pocăință, a avut în vedere data aceasta de 17 mai 2022, când Dumnezeu va spune, stop Tina, până aici, vii acasă. Ne-a mântuit și a fost îndurarea lui Dumnezeu în viața sorei Tina și îndurarea lui Dumnezeu în viața mea cu ani în urmă și îndurarea lui Dumnezeu în viața ta, fiindcă va fi și o zi în viața ta când Dumnezeu îți zice stop, până aici. Ți-am rânduit un număr de zile pentru viața ta. Gata, se va încheia. Nu că suntem noi buni, ci pentru că El este bun. Dacă ne-a mântuit Dumnezeu, nu că suntem noi buni, ci că El este bun. Ne-a mântuit. Și cum ne-a mântuit Dumnezeu? Ne-a mântuit prin îndurarea Lui, ne-a mântuit prin nașterea din nou, ne-a născut din nou, uitați, spune aici Scriptura, și prin spălarea nașterii din nou și prin înnoirea făcută de Duhul. Mai exact, ce e nașterea din nou? O înnoire pe care o face Duhul lui Dumnezeu în viața omului. Te transformă, îți schimbă viața. Deja începi să vezi lucrurile altfel, începe să-ți vină mintea la cap, să spui, stai puțin, pe asta este păcat. Păcatul acesta duce moarte. Stai puțin, îi poftă. Cum spune aici, este invidie, este răutate, ne urâm, am ură în inima mea, sunt chinuit de ură, de resentimente. Doamne, te rog frumos, fă transformare, ajută-mă să pot slăvi, păzește-mă de cel rău. O naștere din nou, când Duhul lui Dumnezeu ia tot trecutul, îl șterge și omul este născut din nou, prin Duhul Sfânt și prin Cuvântul Sfânt. Dar, uitați ce spune despre omul mântuit. Mântuit prin îndurarea lui Dumnezeu, mântuit prin nașterea din nou. Versetul 7. Versetul 6, pe care l-a răsvărsat din belșug peste noi prin Iisus Hristos, Mântuitorul nostru. Suntem mântuiți prin Domnul Iisus Hristos. Nu mai există altă intrare în cer. Iubiților, și să fii cel mai moral om din încăperea aceasta, tot în iad vei ajunge fără Domnul Iisus. Tot în iad, mă fior, mă opresc în loc. Mi se pune un nod în gât gândindu-mă că oamenii ajung în iad. Și ar trebui tu să te oprești, dragul meu, care nu l-ai pe Domnul Iisus Mântuitor al tău și să spui, Doamne, dacă totuși mi-ai mai dat și mie viață, este numai îndurarea ta, slăvit să fie. Ajută-mă să iau calea ta. Prin Domnul Iisus Hristos, Mântuitorul, nu există alt salvator, nu există. Nu există, dacă ar fi fost, n-ar fi murit Domnul Iisus Hristos. Dar de ce ne-a mântuit Dumnezeu? Ce pentru că odată socotiți neprihăniți, prin starea de dreptate a Domnului Iisus, prin harul Lui să ne facem în nădejde moștenitori ai vieții veșnice. Fantastic. Ne-a mântuit pentru veșnicie. Asta a fost speranța sorei Tina. Asta a fost speranța tuturor oamenilor lui Dumnezeu care au venit și să-L cunoască pe Dumnezeu. S-au pocăit, au crezut în Domnul Iisus Hristos, au fost născuți din nou, au luat calea sfințeniei și au mers pe cale și au zis, Doamne, cum pot mă țin? Pentru ce? Aștept să ajung acolo. Într-o zi voi ajunge acasă. Nu în țarină e casa noastră, nu sus pe deal e casa noastră. Nu. Casa noastră este dincolo de deal, sus, în veșnicie cu Dumnezeu. Creștinul este omul transformat de Dumnezeu, dar de la versetul 9 la 11 aflăm, creștinul este omul care evită păcatul. Sunt situații care duc la păcat și oameni care te duc la păcat. Lucrurile acestea trebuie să evitate. Nu se poate ca un creștin, cineva care zice că este credincios, să se ducă pe calea de păcat. Zice aici, dar întrebările nebune, de înșirările din neamuri, de certuri, ce el privitoare la lege, fărăște-te că sunt nefolositoare și tătanice. Oprește-te. Dacă este o situație în viața ta care te duce la păcat, un om al lui Dumnezeu, un credincios, se oprește. Spune, nu mă duc pe calea asta. 1, 2, oprește-te și păzește-te de oamenii care te duc la păcat. Dacă sunt oameni și sunt astfel de oameni care cheamă la păcat, sunt folosiți de diavolul, sunt folosiți unelte ale satanei, care îi cheamă pe unii și spune, hai la noi, hai cu noi, hai să vezi, pâinea luată pe ascuns este plăcută, apele furate sunt dulci. Totdeauna e mai bine să, știți cum, scurtături din acestea pe care Dumnezeu le condamnă, care nu sunt după cuvântul lui Dumnezeu. Creștinul este un om care se ferește de situații care îl duc la păcat. Creștinul este un om care se ferește de oameni care îl duc la păcat. Ăsta e creștinul. Dacă nu te-ai ferit de astfel de lucruri, dacă nu te-ai ferit, puneți întrebarea dacă ești într-adevăr un om mântuit. Dacă nu, altfel e vai și amar. Al cincilea lucru care îl aflăm, de la versetul 11 la 12 la final. Creștinul este omul care iubește pe frați.
Creștinul este omul care iubește pe frați. Nu știu, dumneavoastră, care e plăcerea dumneavoastră? Care sunt lucruri așa, care vă plac? Spre exemplu, dacă stai de vorbă cu un pescar, știți ce spune? Abia aștept să se ridice prohibiția, să poți să mergi la pescuit. Stai de vorbă cu un vânător. Chinuit. Stai de vorbă cu un apicultor. Bucuros, vine să alcăm acum. Stai de vorbă cu un creștin. Măi, frații, abia aștept să vină duminica. Unde sunt frații? Unde e fost, frate? Atât mă bucur să te văd. Frate, asta e bucuria noastră. Uitați, vorbește aici despre legiuitorul Zena, de Apollo. Zice să nu ducă lipsă de nimic. Un creștin este un om care iubește pe frați. Zice în psalm, așa de frumos în psalmul 16, sfinții care sunt în țară. Și acum explică, că dacă nu știi care sunt sfinții, e că îți explică. Sfinții care sunt în țară, oamenii evlavioși. Oamenii temători de Domnul. Ăia sfinții. Sunt toată plăcerea mea. Noi românii avem un proverb, zicem așa, spune-mi cu cine te însoțești, ca să-ți spun cine ești. Nu pot să pun o întrebare, dumneavoastră, vă însoțiți cu oamenii lui Dumnezeu, cu oamenii lui Dumnezeu. Sunt ei plăcerea dumneavoastră. Sfinții pe calea asta merg. Frați și surori, fiindcă știm că vine o astfel de zi pentru fiecare dintre noi, vă pun întrebarea. Ești spălat? Știu că majoritatea de aici sunteți spălați. Spălați prin sângele Domnului Iisus Hristos. Că ești curățit. Cântarea 153 spune, curățit ești de păcat și înnoit, curat prin sângele lui Iisus. Ești născut din nou, de patimi mântuit, exact ce am citit. Curat prin sângele lui Iisus. Curățit ești și tu prin sângele răscumpărător, haina ți-e curată ca și zăpada, prin sfânt sânge al lui Iisus. Este o întrebare pe care ne-o pune autorul acestei cântări. Fiecare să se întrebe, Doamne, ajută-mă să fiu curat înaintea Ta. Amin. Haideți să cântăm prima strofă. Vă invit să ne ridicăm în picioare și aș vrea să o cântăm fiecare cercetându-ne. Este un moment în care să ne cercetăm viața. Dacă ești curat sau nu. Și dacă nu ești curat, dă-ți viața lui Dumnezeu. Cheamă-L pe Dumnezeu și cere ajutorul Lui să te sfințească, să te curățească. Haideți să cântăm prima strofă. Fratele Nelu Domocoș să încheie. Doamne, îți mulțumim, Doamne, pentru această zi. Doamne, îți mulțumim că Tu ai rânduit noi să putem asculta cuvântul Tău. Ajută-ne să ne numărăm bine zilele, Doamne, ca să putem căpăta o inimă înțeleaptă. Doamne, nu știm ziua când Tu ne-ai chemat din această lume, dar știm, Doamne, un singur lucru, că trebuie să ne pregătim, indiferent ce confesiune vom avea. Știm că Tu ești Dumnezeul nostru, Tu ești Mântuitorul care poți să schimbi inimi. Poți să schimbi vieți, schimbă Tu vieți nemântuite în această zi. Și lasă pacea Ta să domnească în ființele noastre, Doamne. Lasă pacea Ta să domnească peste biserica din acest loc, peste familia îndoliată. Și Te rugăm, Doamne, ca Tu, Doamne, să lași bucurie în inimile noastre, Doamne, și să ne ajuți să ne pregătim pentru ziua întâlnirii cu Tine. Te slăvim, Dumnezeul nostru, și Te rugăm să rămâi cu noi. Amin.